Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi vă propun să pregătim o tartă spectaculoasă și foarte vibrantă cu căpșuni. Este o rețetă vegană sau de post, este fără gluten și, după părerea mea, poate fi savurată oricând, fiind atât de delicioasă. Haideți să începem! Vom începe, bineînțeles, cu crusta. Într-un procesor de mâncare vom adăuga migdalele, fisticul, fulgii de cocos și sarea. Acesta este mixul de nuci pe care l-am ales eu personal, însă puteți folosi orice alte nuci care vă plac. Procesăm totul împreună până nucile se transformă într-o pudră fină și adăugăm curmalele fără sâmburi. Curmalele sunt cele care vor îndulci crusta noastră, dar și care ne vor ajuta să legăm compoziția alături de uleiul de cocos. Uleiul l-am adăugat treptat și în total am avut nevoie de 5 linguri. S-ar putea să aveți nevoie de mai puțin sau mai mult în funcție de nucile și curmalele pe care le-ați ales. Deci adăugați câte o lingură, procesați amestecul și testați. În momentul în care compoziția poate fi lipită ca în felul următor, știm că este gata. Transferăm compoziția pentru crustă într-o tavă de tartă cu bază detașabilă cu diametrul de 24 de cm. Eu am acoperit baza cu o hârtie de copt, iar marginile le-am uns bine cu ulei de cocos. Modelăm compoziția după forma tavei. La această etapă aveți două opțiuni. Puteți să păstrați crusta așa, în variantă ro, să o dați la frigider pentru câteva ore pentru a se prinde, sau, ca în cazul meu, să o dați puțin la cuptor pentru a intensifica aroma nucilor. Lăsăm crusta să se răcească puțin în formă, după care o vom da la frigider pentru a se răci complet. Pentru cremă, în vasul unui blender punem căpșunile. Căpșunile pot fi proaspete sau decongelate, ca ale mele. Adăugăm siropul de arțar sau orice alt îndulcitor preferați, sucul de lămâie, pasta sau esența de vanilie, amidonul de porumb și laptele de cocos. Blendăm totul împreună timp de câteva minute până obținem un amestec omogen. Turnăm compoziția obținută într-o cratiță și cu ajutorul unui tel o vom amesteca în continuu la foc mediu scăzut până se îngroașă și dă primul clocot. Transferăm crema într-un bol și o acoperim cu o folie alimentară atingând suprafața, după care o vom da la frigider timp de câteva ore până se răcește complet. Când suntem gata să asamblăm tarta, putem pregăti și căpșunile. Căpșunile trebuie să fie spălate și bine uscate. Întotdeauna îndepărtăm frunzulițele și cotorul după ce le spălăm și nu înainte, în așa fel căpșunile se vor păstra mai mult timp. Eliberăm crusta cu atenție din tavă și o punem pe farfurie sau platformă de servire. Distribuim uniform crema bine răcită, după care putem aranja căpșunile. Începem cu feliile mai mari și terminăm cu cele mai mici.
Tarta noastră este gata de servit, crema are o aromă explozivă de căpșuni și o textură foarte delicată, iar specific combinația dintre migdale, fistic și cocos în compoziția crustei complementează cât se poate de bine aroma de căpșuni. Linkul către rețeta integrală scrisă o găsiți în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă invit cu drag să urmăriți și alte rețete interesante de pe canal. Poftă bună! Pa, pa!